Salut, sunt și bine m-am găsit la un nou episod de Minecraft Survival Multiplayer pe canal. Suntem la episodul 6 și vrem să batem Wither-ul. După cum ați văzut în titlu, batem Wither-ul. Din păcate, suntem doar eu cu David. Sau David. Salut! Salut, da. Deci, din episodul trecut am luat rachete, am avut câteva și am mai făcut câteva rachete. Bun. Așa item frame-uri și bă, nu trebuia. Nu, hai lasă, hai că e bine. Echipează-te, mamă. Deci, abia să bătem Wither-ul ca să facem. Mamă. Bă, dar nu era bine aici. Ce? Bă, dar nu-l nimeresc. Bă, ce greu îl nimerești. I-am dat un pic. Bă, nu-l ajung. Bă. Mamă, dar... Bă, s-aude rare. Ce rare. Toate sare, bă. Mamă. Cred că așa s-aude pe video. Bă, să nu te duci către construcții. Da, deci... era... Că le distruge construcțiile. Aoleu, am mers în tine. Mamă, dar nu după mine, dă bă. Cum am? Ce faci? Bă, nu jura. Hai, ce faci? Mamă, greu moare bă ăsta. Bă, să dai cu arcul după el. Mamă. Unde ești? Bă. Hai că... Bum, hai. Dai, ilo. Mamă, să nu te duci către scări. Bine, bă, l-am bătut. Este, bă, băiatule, bă, este, mă. În sfârșit. Mamă. Nu strica nimic, numai asta, deci, da. S-a văzut pe video, măcar s-a văzut un pic. O dropat, deci, nu o dropat. Witherhead. O dropat Witherhead. Bă, este și Witherhead și Wither Skeleton Head. Bă, chiar că, Nether Star, în sfârșit, mă. Stai așa. Da, un slab luat și... Bă, cred că sunt la tine alea. Un slab. Vezi dacă ai un slab de Dark Oak și un... de asta. De Dark Oak. N-ai nimic? Nu am. S-o fi dus undeva. Cred că l-a bubuit. Da, hai că le pun aici. Capul ăla de Wither. Ce? Vreau să văd și capul ăla de Wither. Poftim. Am dropat acolo. Ia unde? Stai să vedem unde să punem. Punem aici. Torțe, o dropat. Da. Bun, haide. Hai sus. Deci, da, cave exit. După cum vedeți, am construit scări în sfârșit ca să nu mai avem intrarea dură. Bine că nu distrus acolo, zombie farm. Cred că am arătat ferma. Da, am arătat-o, da. Haide. Deci, am construit aici foarte fain. Da. Deci, direct. Asta am făcut eu. Da. Deci, 3, 2, 1. McDonald's direct. Bă, creeper. Bă, du-te, culcă-te.
Mamă. Acum dispare. Macuciorul. Și am pus sign-uri la chestii. Bă, ai grijă. S-a dus înăuntru. Ma. Am o idee. Bun, deci l-am omorât. Din fericire n-am pățit nimic. Deci, Raul 2013, McDonald's. Așa intrarea, avem mese, avem băiețași de la oraș. Ăsta, dacă vă dați voi seama ce îi, eu mi-am dat seama, să nu zici, David, scrieți în comentarii să vedem dacă vă dați seama ce îi. Eu nu mi-am dat seama din prima. Aici, foarte tare cum a făcut David. Deci David a decorat foarte tare. Aici trebuia să fie un drive-thru, dar cine mai face drive-thru? Aici și drum. Aici. Drum. Deci foarte fain. Place mult. Opa. Am făcut rost și de toteme. După ce că mi-am dat pop la unul. Da, și intrarea în mină, altcumva. Ce, David? Eu deja nu mai am încălzit în lavă. Deci, așa e modelul de astea. Au trimis dâtele Zax de câtva timp. Azi și le-am făcut. Farming area. Deci, a construit David aici foarte tare. Și l-am ajutat să facă sign-urile alea. Nu sign, banner-urile alea. Star rău. De-aia mai am o pereche aici. Am făcut încă una ca să fim sigur că dacă le pierdem să mai am una. Da. Că se pierd ușor. Și? Banner-urile, dacă nu le-ai pescut, se pierd ușor. Hai că mi-a ajutat obsidianul și am minat atâta la obsidian. Aia e. Hai să pun torța. Am uitat. Mă nervează că ne arată deturile. Mă nervează rău. Așa am uitat la intrarea în cave. M-a dus cu o rachetă în cave și... Deci se produce foarte mult la ferme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 stacuri și încă... Nu, 11 stacuri, exact. Chiar acum ați făcut exact 11 stacuri. 5, 6, 7, 8, 10, 11, da, 11 și mai vine acum unul. Deci ne-a jucat. Se observă că ne-a jucat după ferme și după tot ce am făcut pe aici. Deci, foarte mult. Aici se produce mult. Aici mai greu. Greu rău. David de aici. Ce-a fost? Aici greu. Greu pentru că intră facile în lavă. Și toată carnea în lavă. Da. De numai 3 bucăți avem și le-am mai înmulțit și eu și tu. Și așa. Dar am luat eu un stack de aici. Da. Am luat eu un stack de aici. Că mi-era foame. Deci am descoperit că pot să pun icon-uri la checkpoint-uri. Deci tare rău. Am pus la portal, am făcut un checkpoint acolo la portal. Acolo. Deci tare rău. Hai să facem beacon. Hai să facem beacon, ia. Asta e water bucket clutch. Beacon, în sfârșit și... Ia stai bă că n-am văzut. Hai că e, dacă... Hai să arăt water bucket clutch. Ia. Stai, vrei să vezi că fac și eu. Vrei să vezi că fac. Ia uite, fii atent. Yeah. Da, bun. Hai să facem ăla.
Cum facem? Ce? Ăla, cum se numește, mă? Cu Nether Star. Beacon, așa. Beacon. Beacon, bun. Trebuie 3, 4, 5 bucăți de glass. Ai glass. Da, glass. Stai să mă uit. Stai așa. Bun, am făcut roșii de glass. Deci... Opa. Momentul. Bine, bă, Beacon, în sfârșit Beacon. Bă, cât am așteptat. O să iau iron-ul să facem... Bă, vrei... Stai. Vrei să mergem după diamante? Să facem câte stack-uri să facem? Stai așa. Mamă, dar e greu, bă. Bă, cât de greu poate fi? Hai să mergem după diamante, hai. Tu ai diamante la tine. Că ne trebuie o tonă, Bă, dar nu facem mare. Am Cât? un diamant într-un backpack am un diamant și în celălalt am 10. Da, deci ai un stack. Eu zic să mergem la mină, la minat. Bun, deci, din păcate, ne-am gândit un pic, am calculat. Deci, ca să ne facem unul de diamond și nici nu-i full, deci trebuie vreo 279 de... Deci 31 de blocuri, 279 de diamante. Deci o grămadă. Deci nu are rost să mergem la mina pentru atâta. Nu are rost, pur și simplu. E greu rău. Așa că facem de iron. Bun. 23. 30. 24. 37. 44. 51. 5, așa. 59. Un stack. Bam! Un stack de blocuri. Hai să le punem. Hai să le punem. Ba nu, stai că stai că fac și astea alte. De fapt. Fă-le pe toate. Bam. Și ne mai rămas 3. Bun, deci 80, 80. 80. Stai să fac. Am făcut de la zombie. Stai să fac ca să facem full, așa-i? Ne trebuie, când ne trebuie ca să facem full? 86 de blocuri, am calculat. 86? 86. Am 81, am 81. Ai calculat? 81, 86. Stai așa. Deci 86. Încă 2, 81, 83 am acum. Da, 83. Bă, ai tu? Încă 3. Ia vezi dacă m-ai făcut. Acum. Mai sunt 12, am mai luat 12 de la fel. Bun, da aici. Mai facem unul. Ai dat? Să mă uit dacă mai am și eu pe aici până. Da, 15. Și atunci 4. Mamă, dar calcule... Ce calcule fac? Nu mere filmarea. Bine că l-am făcut alea degeaba. Bun, deci avem 84, încă 2. Încă am 6 ingoturi de iron. Ne mai trebuie 18 bucăți de iron. Mă duc să văd. Nu. 12. Ne mai trebuie 12. Stai așa, bă, e 12. Îs câteva bucăți și la zombie, Mamă, aici am murit dată. Îs câteva, deci 12 nu mai trebuie acum. Încerc să mă duc în navă, dar nu pot să mă urc pe ăla. Mamă, sper că nu merem la minat.
că nu m-am chef, adică nu găsim, nu găsim Știi ce nu puteam să greu. pun? Că aveam elitra atunci. Da. Deci avem backpack de coal, de redstone, de squid 2 și de gold. Bro. Bun, 7. Ne mai trebuie 5 bucăți. Bă, 5 bucăți, n-ai tu? 5 bucăți? Am 12 aici, am 12 aici. Bun. Este, mă. Hai că facem în sfârșit. Bam, ce mor acum? N-am murit. Unde ești? Să vin acum la tine. Bun, hai. Stai. Mai trebuie să-mi dai încă 5 bucăți. Da, 5. Bun. Hai să facem. Haide. Ma. Este, mă, gata. 86. Bun. Hai să le Unde îl punem. facem? Unde îl punem? Eu să-l punem aici, lângă McDonald's. Da, bine zici. Deci am tăiat de aici tot ce era, tot muntele ăla. Aici am făcut să fie fain. 2 secunde. Bun, deci am revenit. Deci cam atât ar trebui să fie. Sper că e bine. Mă, ce am? Bun, hai să încep. Stai să dau și ție. E posibil Ține să și fie unul tu. mai mare. Ține și tu. Nu, că nu-i par. Nu-i par. Trebuie să fie impar. Dacă e mai pune după aia. Un ler. Bă, nu, e atâta. Sigur e atât. Cât mai ai? Cât e mai ai? 2. 2, hai că e bine atunci. Și aici punem micanul. Și full, așa-i? Este, mă. Bun. Da, e full. Uh, Ce punem? Mamă, Phantom. Nu știu, mă, stai. Haste, aș zice haste. Nu e full. Da, mai trebuie. Bă, mai trebuie un layer, mamă. Mai trebuie un layer. Scoate-l. Trebuie să minăm ăsta. Hai, stai să mă curc rapid. Hai faza. Nu avem iron. Bă, Da, merge să mai am de la... de la fermă? Ne mai trebuie mai mult. Da. Bă, ce greu e să facem. 22 de bucăți, da, deci... Stai, tu câte mai ai? 7. 29. Dă-l aici. Să mai facem 3 blocuri. Hai, adă aici. Haide. Bun, 2, 7. Bun, încă 1. Mai pot face. Bun, dă-mi-l tot. Bun, am 11. Și mai fac 1. Bun, avem 3. Bun, hai să le punem și să mai calculăm cât ne mai trebuie. Nu? Da, ne mai trebuie. Avem nevoie. Bun, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 60, 61, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bă, 76. Ma. Bă, cât de mult. Bă, nu mai bine lăsăm atâta. Bă, nu mai bine lăsăm atâta.
Da, 76 de bucăți. Bă, nu mai bine lăsăm atâta. Că max e greu să-l facem maxim. Și 79, stai așa să calculez. E posibil să mă fi blocat în ferma de... Stai așa, deci 76 ori 9. 684! Bă! Bă! Deci câte blocuri ne mai trebuie? 684 de 2, ingoturi. 3, 4, Stai așa. 7, 684 împărțit la 64. Bă, încă 10 stacuri. 10 stacuri și încă. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, Deci 40, 10 41, stacuri de 42, iron 44. și încă mai mult de 10 stacuri. Bă, 10 stacuri și încă Bă, câtva. ia spar. Încă puțin. Deci ăsta e 7 pe 7. Ba nu e 8 pe 8. What? 8 pe 8. După aia e 7 Bă, pe 7. mamă, Păi asta câte layere are asta, mă? 1, 2, 3, 4 layere. Asta e 3 pe 3. 4 pe 4, 5 pe 5, 6 pe 6. Așa ar trebui să fie. Da, bă. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Aaaa! Stai așa, tătică. 3, 4, 5, 7, 9. 9, 81 cu 7, 49, 150. Cu 25, 125. Ce Nu, cu calculezi? 75. 100... Ne trebuie 184 de blocuri de iron. No, Ca să facem full. n-are. Stai așa, calculăm și revenim pe video. Bun băieți, deci am calculat, ne mai trebuie 75 de stacuri ca să-l facem full. Deci suntem doar la primul layer de 9 pe 9 De și... blocuri, nu de stacuri. A, da, și... Pro... Încă 8, deci 75 ori 64, 4800 de stacuri. Bă, nu, de iron ingot. 4800 de ingoturi de iron. Da, eu mă apuc de minat. Bă, nu. Bă. N-are, bă, cum? A, bă, nu. Stai, că nu ori 64. Ori 9, ori 9. Păi ori 9. 675. Bă, 675. Hai să minăm. Minăm? Da, eu m-am apucat deja. Hai că chem și băieți. Chem și băieți. Am 10, am 10. Bă, minus 10. 660. Hai că chemăm băieții și revenim. Deci după o eternitate de timp să așteptăm și să se facă alea. Deci și David. Bun, deci după o eternitate de timp o trebuie să și coacă toate alea. Avem tot aici. Le avem. În sfârșit. Mi-a reparat și pickaxe-ul. Hai să le craftăm. Bă, frate, Doamne, să ajută. mă întorc de 3 ori acasă să repar. Deci suntem și cu David Topan pe server. Eu. Da. Yo, ce faci? Cum puteam folosi emu-egg? Emueg, habar n-am. Nici eu. Deci a intrat și el după câtva timp pe server. După 5 ani. Bam. Nu l-am văzut toată viața. Bun, 75 de blocuri. 75 au ieșit. Hai să punem, hai și tu.
Eu sunt aici. Bă, uite-te la deal. La ce? La deal? Uite-te la deal. Bine, hai, ține 35 de blocuri acolo. Și le pun pe astea. Bă. Din păcate, Paul nu a venit. Să-mi fac piciorul în Paul. Da, măcar s-a terminat faza. De... Tu nu mai ai așa? Bă, full. Bă, îmi tremură mâinile. Pune. Și... What? What? Este, bă! Yes, Full! yes. Full, bă! Full! Bă, hai să punem diamante. Acolo. Sau, hai să punem Pune emeralde. netherite să fie mai credibil. Hai să punem emeralde. Am 27 de emeralde astea. A, numai unul trebuie, bă. Lol. Strength. Pune și tu Uh. pe ăsta. Hai să pun haste. Nu, bă, haste, mai pun haste. Am pus strength. Dar pune și regeneration. Da, și... A, stai, bă, că trebuie să le bifez. Stai așa. Mamă, dar nu știu vere cum. Avem și strength și regeneration. Aha. Dar eu nu am regeneration, what? Eu nici n-am regeneration, trebuie să pui acolo din nou. A, stai ca să bifez. Bă, dar... Așa, gata, mă, gata. Ia uite. Bă, nu mai putem pune unul, oare? Mai putem. Cred că What? e unul de player. Nu mai putem. Da, unul de player. Sau nu, că nu mai am strength. Strength? Nici nu mai am strength. Mai haste. What? Bă, mai bag o dată. Dar cu ce ai băgat? Tu cu ce ai băgat? Eu cu diamant. Diamant? Hai, mai bag o dată. Hai că... S-a dus și David în Este doar end. un efect pe beacon. Bă, dar trebuie să meargă... Așa. Sunt curios dacă se duce haste-ul, ia. Da. N-ar trebui să se ducă. Nu ar trebui. Bă, eu vreau să fac Bun, băieți, deci mi s-a întrerupt filmarea pentru că nu mai aveam spațiu de stocare. Acum este 10 fără un sfert dimineața când editez videoul. Deci, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și un subscribe și pa, pa!